Salutare, dragilor! Astăzi vreau să mă apuc să fac acel covoraj despre care v-am tot pomenit. Am materialul aici și ațele pe care le-am cumpărat. Vreau să fac ceva cu panda, poate chiar în spiritul Crăciunului, și o să vă arăt cam cum fac. Este prima oară când folosesc această ramă. Până acum am folosit un gherghev din acela special pentru goblen. Acum să vedem cum va ieși. Așa că să ne apucăm. O să pun materialul pe această ramă. Eu am urmărit niște tutoriale și așa făceau cei care foloseau ramele acestea, și am un capsator pentru acesta, este pentru întins pânza pe suportul de lemn, așa că o să încerc să întind cât mai bine materialul pe această ramă de lemn, pe care am luat-o din Leroy Merlin, rama pentru expoziția aceea pe care am avut-o cu animale. Haideți să-i facem și inaugurarea. Sper să fie foarte bine întins. Am reușit să schițez după foarte multe încercări. Este mei cu ciji. Aici este un tort, dar o să fac un fel de cadou de Crăciun. Aici este ciji cu o căciuliță de Moș Crăciun și aici sunt niște globulețe. Am încercat să fac și un bambus. O să văd cam cum o să reușesc să și cos această chestie, pentru că eu am făcut-o ca și un desen, da? Pozele după care am luat sunt de fapt numai după aceasta în schița, care este de la This Is Wax, și cealaltă am făcut o schiță tot așa după o poză cu ciji, aceasta. Cred că e de la Smithsonian, nu mai știu exact, că n-am mai găsit poza, dar sper să iasă ceea ce vreau eu. O să încep întâi cu cadou acela, pentru că ca să-mi intru în mână și să mi se pară mai ușor, și mă gândeam, pentru că nu am exact culorile acelea de roz, să fac cu acest roz și cu acest mov, care e puțin mai deschis. Să vedem cum iese și dacă îmi place. Într-o altă ordine de idei am schimbat. Am găsit acest mov spre roz, care mi se pare mult mai apropiat de culoarea asta de roz. Așa că o să fac cu ele, și verde pentru capacul acela încă nu am găsit. Pentru căciuliță m-am gândit să folosesc acest roșu, care este un fel de melană pe care o avea mama. Acum o să vă arăt cum se bagă cum se folosește de fapt acest ac persan. El arată așa. Am 3 mărimi. Când o să ajung la Sibiu o să vi le arăt și pe celelalte două, pe care cred că le voi folosi, pentru că asta mi se pare destul de gros și are aici numerele și pe o parte și pe cealaltă. Da, tot mi se pare destul de gros vârful. Și este această ustensilă de introdus ața,
se bagă prin această porțiune de vârf. Sper să puteți vedea. Cam complicat și să vă arăt și să am găsit metoda. Ok, și acum o să scot ața prin și are o găurică acest ac. Prin care trebuie să băgăm iară ața. Am reușit să bag ața și acum atragem ustensila prin această gaură. După cum vă ziceam, sunt foarte multe tutoriale care arată cum să brodez cu acest tip de ac. Deci așa arată. Unde arăt la cameră? Am reușit să fac prima față destul de repede și acum, ca să închei, am tras ața din ac și trebuie să o tai. Am găsit foarfeca, tăiem ața, să o tai la nivelul și scot acul. Așa arată pe spate și așa arată pe partea unde am lucrat. De vreo săptămână sunt foarte răcită, nu știu dacă e viroză sau am răcit pur și simplu la țară, pentru că de câte ori vine frigul eu răcesc rău de tot, trebuie să iau antibiotice că altfel nu scap. Și ieri am zăcut în pat, pur și simplu n-am putut să fac nimic, tușez, mă doare în gât, mă doare capul, mă dor toate. Nu știu ce nu mă doare, dar totuși vreau să fac acest videoclip și vreau să încerc să termin și acest, hai că sper să vedeți acum mai bine pentru că lumina sper că e mai bună, acest mic proiect, această pânză pe care vreau să o transform într-un covoraș.
pentru Crăciun. Ea nu este foarte mare, este de dimensiunea A4. Încă mai este foarte mult de lucru. Acum vreau să lucrez la mama cu negru și cu alb, să-i pot definitiva fața. Și aici mă gândeam să fac în partea de jos un fel de podea pe care să stea. Bun venit într-o nouă zi de vlog. Astăzi este sâmbătă și deși ziceam că o să merg să cumpăr ațe pentru partea de sus a covorașului, nu am ajuns. Scuze că vocea mea e chiar așa, dar am avut un acces de tuse care se pare că mi-a dat vocea gata. O să continui cu griu astăzi. Iar mâine, fiind duminică, o să mă apuc să continui felicitările pentru Crăciun, pe care sper să le termin mâine. Dar astăzi o să vă zic și motiv pentru care totuși nu m-am dus la magazin să cumpăr. Vreau să termin partea cu gri și partea cu negru a mamei mei Shang și poate încep și partea de jos, ca să văd cam cum dă cu maro acela, combinația aceea de maro. Așa că, scuze, m-am gândit ca să termin ce mai am și totuși să văd dacă acea combinație de albastru cu acest maro merge. Dacă nu, o să folosesc acest verde. Încă nu m-am decis. Din păcate nu am mai putut să vorbesc cu voi pentru că am vorbit la telefon timp de 2 ore și vocea mea se cam resimte. Dar am reușit să prind
mai multe agrafe pe pânză. Dacă nu este foarte întins, se lucrează foarte greu, așa că vă sfătuiesc, dacă vreți să faceți așa ceva, să fie pânza cât de întinsă posibil. Și vreau să vă arăt cât am putut lucra. Cât am vorbit la telefon, mâna mi-a mers. Tot ce este cu negru și cu gri am făcut. Nu mai am chiar foarte mult, dar eu zic că arată bine și o să vă arăt și pe spate. De fapt, cred că aceasta este fața, că e covorașul în sine, cu fiecare cum vrea să-l prindă. Dar sunt foarte mulțumită și mă bucur că n-am mai pierdut vremea să mă duc să cumpăr fir, pentru că oricum este deja ora 5 și cred că în curând nu voi mai avea lumină. Deja s-a înserat. Așa că o să încerc să termin partea asta cu negru și nu știu dacă voi mai avea timp să fac și ceva pe aici pe jos cu maro. O să văd cât de repede merge toată treaba. Cam așa arată ce am făcut astăzi. Nu m-am putut abține și am hotărât să fac și puțin din această podea. Nu știu exact cum sunt, dar îmi place cum a ieșit mama mei. Începe să prindă contur totul. Și cred că îmi place și podeaua într-un final. Așa arată și pe partea cu covorașul. Îmi place enorm cum a ieșit. Îmi place mai mult partea asta decât cealaltă. Bună într-o nouă zi de vlog. Afară este foarte înnorat și cred că, după câte știu, este și o eclipsă parțială de soare, deci în casă este imposibil de lucrat fără lumină. Și cum sunt 17 grade afară, m-am gândit că aș putea sta totuși în atelier. Și cum v-am zis, ieri am luat două tipuri de ațe foarte scumpe în Sibiu. Enorm de scumpe. Pe asta am dat 15 lei și e pe jumătatea sulului ăsta, pe care am dat 12 lei. Deci gândiți-vă. Și am mai luat și sulul ăsta. Inițial, când am văzut, am zis că o să-l folosesc pe acesta, dar după ce l-am pus pe pânză, nu știu dacă îmi place. Adică îmi place, dar mi se pare prea colorat. Nu știu. Am impresia că ia din tot, nu știu, din tot imaginea asta. Focalizează numai pe fundal și nu pe urși. Nu știu, asta e părerea mea. Așa că o să folosesc bleu acela, care mie îmi duce la Shao Chi. Așa arată pe spate. Nu arată rău. Dar nu știu ce să zic. În orice caz o să-l folosesc pe acest tableu. Mă gândeam să mă duc să cumpăr altul, dar
fiind prețul foarte mare, pe ăsta am dat și 17 lei 50. Deci enorm. Și am zis că nu, mai bine folosești cea. Covorașul arată în stadiul acesta. Mai am de lucru aici și în porțiunea asta și de pus albastru peste tot. Așa arată pe spate și sincer îmi place enorm. Și așa moale la atingere, pufos. Chiar sunt foarte mulțumită de cum a ieșit. Așa că pe viitor cred că o să mai fac astfel de lucrări, un fel de tabloașe cusute. Să știți că tehnica nu este chiar atât de dificilă. Odată ce te obișnuiești cu ea, totul merge perfect și nu îți folosește ochii foarte mult. Am reușit să termin podeaua la covoraș. Așa arată. Salutare într-o nouă zi de vlog și un nou început de săptămână. Astăzi este luni și vreau să vă arăt atât unele progrese cât și regresii, dar nu contează, totul merge pe direcția cea bună. Astăzi o să încep cu covorașul, pentru că acolo este regresia. La piciorul lui Ciji, aici, nu am făcut chiar corect, adică am lăsat unele bucle, stați ca să și vedeți, buclele acestea le-am lăsat mult mai lungi și în loc să le stric le-am lăsat așa, iar într-o dupămasă m-am trezit că deja se deșirase destul de mult, așa că am desfăcut tot piciorul și acum o să trebuiască să-l refac și vreau să mai adaug încă un șir la aceste globulețe ca să fie mai proeminente. Așa că da, afară este destul de frig și destul de înnorat, deci o să fac în casă, nu o să mai fac în atelier până nu o să fie iar 20 de grade, ceea ce nu știu când se va întâmpla. O jumătate de oră și l-am reparat și am reușit să pun mai mult negru și la aceste globulețe ca să iasă în evidență. Și așa arată și pe partea asta. Practic nu mai este niciun fir ieșit. Așa că
Și mă gândeam, ca să nu se mai deșire, o să folosesc un fel de adeziv întăritor. Uai, ce se mișcă camera asta, scuze. Eu am cumpărat acest lipiș de textile, nu știu dacă este bun, o să-l încerc după ce o să termin. Cred că o să-l amestec cu puțină apă și o să dau într-un colț să vedem că în mod normal ar trebui să fie transparent, așa cum este pe covoare pe spate. Și da, o să încercăm, dacă nu când merg la Pitești o să caut un adeziv întăritor pentru așa ceva, sper să și găsesc pe acolo. Și așa că mă apuc de partea cu albastru, o să văd cât pot face într-o jumătate de oră. Am terminat. Este ora 4, deci a durat încă 2 ore, dar așa arată pe partea pe care am lucrat și așa arată pe partea cu covorașul. După cum vedeți, Gigi se vede mult mai bine acum. Și sunt încântată, nu-mi vine să cred că l-am făcut în final. Am reușit să-l termin astăzi exact cum mi-am propus și acum vreau să mă duc să iau acel lipici și să pun puțină apă și să încerc să dau pe partea aceasta cu el. Dau aici într-un colț și o să vedem cum iese. În mod normal, după uscare ar trebui să fie transparent ca să nu se vadă albul acela. Dar da, sunt încântată, nu-mi vine să cred. Nu știu cât puteți vedea, am dat în zona aceasta. O să aștept să se usuce, să vedem cum arată, că e umed și se vede puțin albul acela. Nu știu când se usucă dacă devine transparent sau nu. O să îl las până mâine să se usuce și voi vedea mâine ce hotărâre voi lua cu privire la lipiciul pe care îl voi folosi. Bună și bine ați revenit pe canalul meu de YouTube. Astăzi este o nouă zi de vlog cu aceeași lumină aiurea în studio. Vreau să vă arăt că aseară am dat cu acel lipici și să știți că sunt foarte mulțumită. A devenit exact așa cum speram, tare pe partea asta, deci practic nu mai există riscul să se deșire cum am pățit aici și am dat acum pentru că erau unele fire care ieșeau în afară și am vrut să le
fac mai puternice, așa că am refăcut peste ele. Deci, eu sunt foarte încântată. Acum o să scot toate aceste capse. Am un decapsator pe care l-am încercat și ies foarte repede. Și apoi o să cos acest material la mașină. Salutare, dragilor! Astăzi sper să termin covorașul și vreau să vă arăt că timp de 2 săptămâni am lucrat la chenar. Și sunt foarte mulțumită de cum a ieșit. Destul de greu, mai ales că am lăsat materialul acela care nu îmi plăcea, pentru că îi dă o structură la acest chenar. Și aici pe partea unde am lucrat, după cum vedeți, au rămas goluri, pentru că rama aceea a fost mult mai largă, și așa că acum o să umplu toate aceste goluri și, sincer, merge mult mai ușor decât cu rama. Adică merge la fel de ușor ca și cu atunci când aveam rama. Mă așteptam să fie mult mai greu, pentru că nu mai este atât de strâns, dar merge foarte bine. Și o să vă arăt ce ziceam de ieșitul acelor ațe. Când am cusut, sper să vedeți, am băgat din greșeală în aceste fire deja făcute ca și covoraș lipite, și am scos un astfel de fir. Așa că atunci când o să lucrez aici în zona aceasta cu maro, o să îl prind și pe acesta ca să nu iasă, pentru că altfel se deșiră tot covorașul, chiar dacă este cu lipici. Așa că sper să termin astăzi și să vi-l arăt. Sunt foarte încântată de el și sunt foarte mulțumită de cum a ieșit cu acest chenar.